Cred că ați auzit ce a povestit Nicu, că dumneavoastră știți ca Nicu, ar putea să fie copilul dumneavoastră. Da, bineînțeles. Tu. Mai ales că aveți și un băiat de vârsta domnului. Ce spuneți, domnule Leonida? Minciună completă. Minciună? Eu l-am găsit peste ea, dezbrăcat. Nu minte că l-a găsit ușa pe hol. Dar, domnule Leonida, dacă, mă scuzați acum, e o variantă. Dacă domnul Ionașcu și doamna Onofrei erau atât de băuți încât nu-și mai amintesc. Nu, erau... Atunci cum s-a dezbrăcat și a urcat pe el? Asta nu trebuie să îți amintești. A făcut, dar ideea este ce s-a întâmplat până să ajungă în această fază. Eu când am intrat pe ușă la ea, era peste ea. Peste ea și cu dezbrăcat până la jumătate, până aici. Da, auziți domnul Neti. Domnul Neti, aici. Domnul Neti, mă scuzați. Nu... De ce, nu, de ce excludeți din start varianta că femeia vă trădează, că poate fi adulterină? Adică poate să vă înșele cu băiatul ăsta. E mai tânăr decât dumneavoastră, e mai bine făcut, e mai frumos. Nu a făcut așa ceva niciodată și nici nu l-a făcut. Deci dumneavoastră aveți încredere în femeie 100-120%. Nu există să vă înșel. Nu sunt... Doamnă, vorbesc cu dânsul, parcă sunteți vocea a doua la cor. Dar ce eu n-am înțeles este că doamna nu e soția dumneavoastră. Doamna-i văduvă, doamna. Doamna, suntem prieteni. Păi și te duci așa și îl bați pe unul că-i cu ea? Bate-o pe ea dacă-i cu el. Asta nu înțeleg. Deci eu dacă mișel bărbatul, vine și îl bate pe bărbat. De ce? Păi dacă doamna nu vroia, el venea în casă la ea. Dar cel mai bine ar fi să nu bată nimeni pe nimeni, că nu e regulă. Nu e bine să bată nimeni pe nimeni. Faceți dragoste, nu războaie. Să-l taie pe el, n-am înțeles. Dar el m-a salvat, el e salvatorul. El e salvatorul, te-a salvat. Doamna Mitoșeru, doamna Mitoșeru. Tu vezi câți ani ai, care salvator? Are 48 de ani, nu e așa. Păi ce naiba? La vârsta asta ne mai salvează bărbatii? Hai să fim serioși. Doamna Mitoșeru, dar să știți că doamna Onofrei ar vrea să se căsătorească cu domnul Leonida. I-a și spus ieri că trăiesc în prea curvie. Da, foarte bine, spune. Foarte bine, luați-vă, dar nu mai spune că ești uitoră. Eu îl mânguie. Las-o așa. Nu sunteți nici doamna iubește, este frumos ceea ce vedem aici, pentru că doamna iubește, iar domnul îi acordă toată încrederea. Domnul Leonida, conul Leonida e față cu reacțiunea. Da, deci... Eu cred că ești trădat în amor direct și nu realizezi, domnul Neti. Nu. Ba, eu spun exact ce a fost. Nu mi-s cu nimica. Atât că l-am prins acolo în camere. Da, dacă ei au făcut o regie ca să nu știi că au o treabă. Nicu, am făcut noi o regie, nimic. Spune Nicu. L-a găsit dezbrăcat. Am făcut aici, vorbesc frumos. Doamne, i-am dat jos pe ea și atunci am trebuit cu un pumn. Și s-a ridicat pantalonii și a plecat. Pe ce vrei să fac? A venit bărbatul acasă. Domnule, dumneata, ai auzit... Stai, și-a ridicat pantalonii și când l-a stăiat? Nu, ea l-a... Era să-l taie? El nu era ridicat din pat, măcar. Ați auzit... Tăia singur. Eu așa... Ați auzit de Ana Ipătescu? Vreodată? Nu. N-ați auzit. Vă spun eu. Cu rolul a fost, mă rog, avea un ibovnic, un amant, și bărbatul generalului Ipătescu stătea pe bulevard aici, un bulevard mare, frumos, în București, și a venit acasă. Și ibovnicul a sărit pe geam, stătea la parter, și și-a uitat vestonul. Și în veston avea planurile Revoluției de la 1848 sau cât era. Și așa a intrat în istorie. Nici bărbații nu cred că a crezut că poate să înșele. Zău, să nu... Mara, ești minunată. Femeia... Comparația e puțin deplasată. E deplasată ca să se întâmple la... Hai să vorbim și cu oamenii de acolo, din comunitatea celor trei. De unde sunteți? Vă rog să mai spuneți o dată. Din satul Coroi, Tutova. Satul Coroi, comuna Tutova. Tutova Vaslui. Vaslui, da. Hai să vedem cine e acolo la cadru. Mătușa lui Nicu, mătușa domnului Ionașcu, se numește Veronica Dumitru. Bună seara, doamna Dumitru. Bună seara. Și alături de doamna Dumitru este o vecină și ea revoltată de situația în care se află nepotul doamnei Dumitru. Vecina se numește Mihaela Cruceanu. Bună seara. De ce sunteți, doamna Cruceanu, revoltată? Bună seara! În cauza minciunilor care le spune Daniela acolo. Doamna Onofrei. Niște minciuni care nici nu vine să le aud, să le ascult măcar. Păi adevărat. Dar să știți că sunteți a treia persoană. Cum poți să spui că nu e adevărat, dar oare nu ți-i rușine? Dar cum să-mi fie rușine, Mihaela? Dar tu să fii în locul meu. Ca să minte cu nerușinare, doamnă dragă. Sunt mătușa
Iertați cu copilul, copilul ei furat portofelul. Ei furat portofelul de a furat doamna, dă și poliția. De-aia atragi bărbații la tine. Așa l-ai dus și pe stelul din lângă asta și ei lua 50 de lei din buzunar și după aia l-ai aruncat în șanț. Doamne sfinte, nu e adevărat, doamne. Că avea 300 de lei și buletinul. Nu a luat poliția buletinul de la tine din casă cu portofel. Ce, doamne? Și i-am scos portofelul. Nu este adevărat. Nu este adevărat. Nu lua poliția. Vrem să auzim ce minți acolo, nu ți-e rușine, măcar să minți. Să nu o credeți. Dar vorbiți frumos, doamna Mara, vă rog frumos, Nicu, vă spun eu sincer, nu-i întreg, cum s-ar zice. El are pareză pe partea stângă. Dar nu mai am căutat, mamă s-au plecat în străinătate. De dinainte de, așa zis, viol sau de acum? Înțelegeți? Da, da, când a făcut pareza? Cu odată cu așa zis viol? Nu, dinainte, o are de când era mic. Și pareza e la mână? Sau e, ce vreți să spuneți? Nu, el o are de când era bolnăvior, are acte. Și cum se manifestă pareza, întreabă doamna? De-aia zic că el nu-i cursiv așa la vorbă. Nu, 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 lasă asta. Lăsați vorba. Da, nu, da, e foarte cursiv, adică eu l-am înțeles perfect. Nu, credeam că doamna vrea să spună că n-ar putea întreține relații sexuale, dar nu. Bănuiesc că poți să mergi cu femei, nu? Adică să faci dragoste. Nu, din relații sexuale. Vrea să și în soare. Nu știu, că nu l-am. Dar el nu are pe nimeni și ea nu are cicăta la el în casă, că aici sunt eu aproape de el, ea nu are acces aici. Ea, duc la el acasă la ea duce bărbați, duce ea asta. Nu e adevărat. Mănește, ce nu? Nu e adevărat. Cu socrul, te-ai ținut cu tulbuc, te-ai ținut cu câți din sat, te-ai ținut. Cum nu e adevărat? Întrebați, dar doamna, cum cu socrul? Stați un pic. Cum adică cu socrul? Cum vineai seara la mine și cumpărai vin și mă deranjai noaptea? Nu păi este adevărat, cumpăram, că aveam oameni la treabă, dar nu cumpăram să bani dar... eu mâncat lui socru s-o. Bani, că am mâncat banii socru? Păi eram nora, trebuia să mi dăi. Lumea afară vă dau să vă spună... A trăit cu socră s-o, asta vreți să ne spuneți? Nu este adevărat, doamnă, cum să trăiesc? Spune ce-i dădeai. Mă duc în iad. Doamnă, nu mai înțelegem nimic, vorbiți mai rar. Deci, doamna, am trecut relații cu socru. Portofelul este la poliție, hai doamnă, întrebați poliția. Hai, doamnelor, doamnelor, hai întrebați să ne oprim un pic. Un pic. Doamna Dumitru, să știți că există o mică întârziere pe sunet, pentru că dumneavoastră sunteți acolo în live, în Vaslui, noi suntem în platou, de asta și e decalajul ăsta. Vă întrebau colegele mele, cum adică ar fi avut o legătură cu socrul ei? Păi s-a ținut cu el. Îi mânca banii, da, de unde se ducea cu el la brlad. Păi mă duceam cu el la brlad, e bolnav, doamne. Așa, clandestin, nu trăia. Omul ăsta care stă acum, de o veni cu el în platou, nici nu doarme la ea, nici nimic. Păi dacă-i pasmi din noapte. Din când în când. Nu stă aici la noi în sat. Nu stă aici în sat. Ce spui tu minciuni degeaba? Ce lucrează aici? Nu chema să-ți bagi caii. Doamna, mă, tu și erai biată țapă, ne treceai pe la vreo 15 șosea? Doamna mătușă, ce lucrează Nicu? Că a zis că lucrează și ziua și noaptea. Ce serviciu are? La noaptea lucrezi. Nu, nu de tine, de... Ei, el lucrează, cum să zic, lucrează la avicola. Aici, când are pui noaptea, îl scoală din somn, adică îi dă telefon și se duce din carc mașinile cu pui, pe urmă iar mai vine acasă, când îi de zi, stă de dimineața până seara la 7, de aia spune el că el când îl cheamă, e la ordin, cum s-ar zice. Dar credeți că ar fi posibilă o relație ascunsă între el și doamna? Nu, doamne. Dacă copiii se iubesc nu, și nu știți doamne, ca mătușă. Doamne, nu, doamnă dragă, nici. Doamne, nu. Nu să iubesc, doamnă, că dacă și-ar găsi una tânără, asta e păi, da, o femeie din moravuri ușoare, ușoare, ușoare de tot. Cine vrea, acolo o duce. Nu și ea-i bujucărește, pe care-i zbătut. Hai să, doamna Dumitru, o clipă. A rămas văduvă cu trei copii și am prescut. La telefon este o telespectatoare. Bună seara, doamnă. Bună seara, o să-i spunem Ana. Mulțumesc. La telefon este o telespectatoare, căreia o să-i spunem Ana, pentru că nu vrea să-și devoaleze numele real. Bună seara, doamnă! Bună seara! Vă ascult, ați vrut să interveniți. Bun, aș vrea să o întreb și eu pe doamna Ornofei, doamna Dusatul Coroi Pasclui. Ea are 3 copii, da? Da. Aș dori să vă întreb, dumneavoastră vă convine să meargă cineva peste dumneavoastră cu 3 copii în casă?
cum ați mers dumneavoastră la altcineva în sat. Eu înțeleg că aveți toți că va muri, că nu va muri, dar de băiatul ăsta dumneavoastră legasilă. Pun mâna pe Biblie, eu sunt om credincios. Când dumneavoastră ați venit la mine în 21 noiembrie, s-am luat bătaie, de m-a scos popa, s-ați umblat cu soțul meu, v-ați încenat senarea cu înjunghiarea. Așa e și acum cu băiatul ăsta. Da, deci doamna spune... Doamna de la telefon spune că pe 21 noiembrie ați fost în casa ei și că... Eram femeie născută plinsă de cerea, am luat bătaie. Soțul... Dar Tudor Vlasimirescu, numărul 15, popa Băla m-a scos, tu ai venit peste mine în casă cu 3 copii cu soțul meu. Nu este adevărat. Cum doamnă, poate o confundați. Eu am copii. Stați o clipă, doamnă. Doamna Onofrei are copii mari. Are copiii, trebuie să fie de 30-35 de ani, cam așa? Da. Da? Și eu îți dai seama, era un 88. Deci dumneavoastră spuneți că doamna Onofrei a intrat la dumneavoastră în casă, adusă de soțul dumneavoastră? Când erați la uză? Da, eram la uză, eram cu un copil, eram operată, m-a bătut, am stat în spital. V-a bătut soțul sau v-a bătut doamna Daniela? Doamna Daniela s-a înscenat că a adus-o să violeze, eu venit... Doamna, da, acum... Nu, dacă s-a întâmplat, doamna, așa, mai sunteți căsătorită cu soțul? Iertați-mă că... Nu mai sunt, dar să-i spun un adevăr, să-i spun și eu în față, că ea merge peste oameni în casă, că acolo e parcarea de tir. Tirurile sunt baza ei. Păi dacă am casă în fața parcării... Nu parcării. E problema asta, dar să lase minciuna și adevărul este. Adică vreți să spui ea câștigă bani din parcare, luați bani pe parcare de tir? Nu, doamnă, nu întrebați de cine. Nu, ea să de tir, ia banul. Să mă duc cu tirul, dacă mă duceam cu tirul, nu mă umpleam de boli. Doamna, deci doamne, ferește, spune continuu. Să nu făceam clasa cu produsul, tu să fac clasa cu produsul, doamnă. Deci doamna Daniela aici de față, în continuu ne spune că dânsa este văduvă. Să mă duc și bolnav, mă doare ficat, uitați. Doamne, nu, nu, ce faci? Și trebuie să mă duc la iurea. Sunteți văduva la fereastră, coseați goblenul și a venit violator. Împletesc eu acasă, da, vă spunea. Băiatul ăla nu-i vele violator. A luat bani, știm că mama lui lucra afară și venind afară, pot interes dacă știți bani.